Așa cum au fost obișnuiți cetățenii din Câmpina, în fiecare toamnă au loc acțiuni de curățenie în oraș. Astfel, sâmbătă aceasta, în mai multe zone din municipiu, vor fi curățate spațiile verzi. Și în această toamnă avem o acțiune de curățenie în Câmpina. Sperăm să avem prezenți cât mai mulți elevi, pentru că este o acțiune destinată, în primul rând, conștientizării nevoii de curățenie și de întreținerea spațiilor verzi de către tineri. Este o acțiune de curățenie pe care o organizăm cu liceele și cu școlile generale, ciclu gimnazial, deci nu clase 1-4, ci clasele începând de la a 5-a până între a 8-a. Elevii care vor participa la curățenia de toamnă vor primi diplome și vor avea parte de surprize din partea administrației locale. Sperăm că este o acțiune foarte utilă în sensul de conștientizare a nevoii de curățenie în municipiul Câmpina și în general, și pentru meritul de a munci, de a face curățenie, elevii vor primi și niște mici premii, o diplomă și câte un premiu surpriză cu această ocazie. Poate o șapcă, poate cine știe ce altă surpriză vom, o ciocolată sau alte surprize vom oferi tinerilor care vor munci pentru această acțiune de curățenie. Așadar, sâmbătă 28 septembrie, începând cu ora 9, se dă startul curățeniei de toamnă în municipiul Câmpina.